Unde este celelalte? Unde? Adu și celelalte capete. Mai e un capăt și cu bidonașul. Ați auzit? Mama, Ce le aduci? bidonașul și cu capătul ăla. Uite, și capul este și bidonașul are și... Și astea două. Are bidonaș. Îl desfaci de aici. Aici la bidonaș să dă în stânga să dă mai puțin, în dreapta să dă mai mult, cu presiune mai mare. Și încă un capăt, de presiune mare. Care la fel se schimbă. Așa. Să știi că nu prea avem multă baterie. Gata, Trecem la subiect. Care v-am zis să ștergem mai șterg pe Boston. De asta să putem filma. Așa. Asta ce e, cu capăt mai mic sau ce e? E dat ce mai mic? mai mic? Da? Celălalt. E legat bine furtunul ăla acolo? Cât se poate. Să dăm aici un pic pe ăsta.